Am dat drumul. Că intru în chiriu. Ia, filmează. Nu opri. Nu. Uite aici. Și poți să zici ce filmare. Ia uite mă, a venit la... Zi. Ce Am venit la Reuleț, cineva de acasă și le-a oferit multe dulciuri Ia. De mâncare. Nu. de mâncare, de băut, Moș de Crăciun, ia. Moș Crăciun, Sfântul Nicolae. Și deci nu opri. Nu. Vino mai aproape. Poți să filmezi mai aproape produsele. Oh, ce mișto e. Vezi? Aproape. Bonul unde este? Nu-l opri. E la mine, bunul. Vreau să arăt. Da. Nu opri. Dă telefonul, că să arăt și la Bon. Eu sunt aici regele TikTok-ului, Reulețanțul Nicolae. Uitați aici, pe Bon, cât a cheltuit. 100. Totalul 161 de lei. Vezi? Wow, dar câte... Dar n-am cumpărat el de banii lui. Am înțeles. Cineva. Și acum, fii atent, ține. Așa. Și acum, să zic. Și aici. Ce să mai spui? Mai în față. Aici se știe fetele și băieții. Cristina, Ursoiu, ăsta Gabriel Codrescu, Miruna Nendelcu și aici. Și Caracolul, Teodora Mărcișanu, Mărcișanu Ion, Mărcișanu Alexandra, ăsta. Aha, pe trebuie să-i pe mana, Petra Alexandra și Luisa. Face 5 ani pe 24. Da, pe aia să-i pe mana care ți-a făcut cineva. Da, de unde știi? Hai, exemplu bine. Cine știe? Și aici e portofelul meu, uite, poți să prezinți. Aici mi-e un leu. Aici mi-e. Un leu. Da, filmezi, da? Da. Te filmează cum dau un leu, fiecare ce contează, stai așa, nu opri. Nu opresc. Vezi unul ca atare. Și acum, eu sunt Reuleț, mă căutați pe TikTok și pe YouTube. YouTube Reulețanțul Nicolae și eu sunt. Așa, aici. Oprești, stai așa, nu opri. Înțelegi cum să oprești, cu inima, vă iubesc. Oprești acum. Da, stai.